Salutare, salutare! Ce avem noi aici? Piftia tradițională de purceluș. Ia priviți ce bine arată, piftioara minunată. Iar aici avem o piftie de pui. Super gustoase, super delicioase. Nu pot să vă descriu ce miros de piftie avem aici. Aici avem una deja porționată. Să poți să o mănânci pe toată odată. Ia priviți ce bine arată. Piftiuța, piftiuța. Cum îi plăcea lui Coana Mița. Poftă bună!